Bună dimineața, acum am dat și ok la mașină. Mergem la plimbare cu iubii spre Ceahlău. Adică nu spre Ceahlău, probabil mergem pe Ceahlău. Vedem puțin cascada Duruitoarea, vârful Toaca, știam, mai vedem pe acolo. Să facem și multe poze. Acum mergem în pe iubii și o tăiem, avem 84 de kilometri. Bomba! Ok, deci am luat-o și pe iubii. Acum. Cam așa e fana pe aici. One eternity later. Ok, început să urcăm spre cabana Dochea cu iubii aici pe zonă, așa. Poate cu iubii. Hei, bună! Tu, nu știu, pe aici. Să pe unde trebuie luat? Tu, banul care are, uite, merge așa, stai așa. Pe aici. Nu? Uite pe acolo, da. Deja lucrurile... Da, era cam urcea. Deja lucrurile par să înceapă interesante. Vrei să urci pe Bușteanu să fac o poză? Da, îi dăm înainte așa, cu picios. Am impresia că e traseu numai ca să... Și am mai și plătit ca să urcăm pe aici, băiți. 5 lei. Ok, deci în afară de copaci căzuți și de urcat la deal, n-am mai văzut nimic interesant. Dar, în continuare, ținem asta, marcajul albastru cu dungă. Avem 20 minute de când urcăm, destul de fain. Privirea ăștia de sus e faină, e topul de pe lume. Pulsul avem 150-160, deci ok, lejer, vedem spre Deluț. Aici am făcut primul popas, scoate acolo iubii niște sandvișuri, vezi că te filmez. Poftim, iubitul meu, mâncare, pentru tine. Ia uite, și cu sponsorul nostru de astăzi, Jim Beam. De fapt nu glumeam, dar poate, cine știe, într-o zi Să mă prind la Jim Beam. Pune ochii pe mine. Ce băieți de la Jim Beam și mie îmi fac ceva cadou. Da. Topăm acum sandvișurile astea faine făcute de mama și ne auzim. Da, și viitor copii, asta știu că o să râdeți. Da, cam mâncau și noi în sandviș, ca săraci, cum aveți voi la școală acum. Să nu știu asta. Nu știu tu, pun pe YouTube. Nu știu. Pun pe YouTube tu! Dar acum filmez că mâncăm. Da, păi, pregătăm la sandvișorul să se vede și... Atât. Bă, vă arăt acum ce sandviș face mama. Haide, uite la ce cu șunculite, cu trebuie, nu. Vedeți când filmez eu plăcitele mele. Ia o gură din el. Fiți atenți, facem reacția lui iubii la sandvișul lui mama. Hai tu. E bun rău. Hai, reacția lui iubii la sandvișul lui mama. Bun. Ce să Cam zic? Cam atât am fost. Am papat, iar acum îi dăm la deal. Că ne place dealul, să zicem așa. Lui iubii abia aștepta puțin deal, că era dor, nu iubii? Da. Ți era dor de deal? Ce mai mult îmi place la deal. Cel mai mult îi place la deal, da. Și cred că o să rămânem în vârf, că nu o să mai avem dealuri. Da, traseul e frumos, iese soarele. Chiar aici ce trebuie. Ciripi de păsărele. Doar noi doi și ursul Brumi prin oraș, pe aici, prin pădure. Cel mai frumos loc posibil. Așa, liniștești gândurile. E și asta o treabă. Te deconectezi așa de la calculator, de la cotidian, de la oraș. Și te ieși în natură, să te relaxezi. Hai, ne vedem mai încolo. Băieți, nu dau seama cât de mult vede pe filmare, dar este de urcat. Că am urcat o bucățică. Și iubi în spate. Dar este treaba. A, să te prind și pe tine în cap. Să se uite Matei. Care Matei? Viitorul meu copil cu Matei. Să am un copil și să schimb Matei. Cum să-ți chemi Matei? Matei! Nu Matei! Da, pe dacă vreți alt nume de copii, scrieți în comentarii. Aveți de urcat, băieți, dacă veniți pe aici. Este treaba.
Nu e de glumă, oricum. Totuși, eu cu iubii care tot mai facem ceva sport, cam gâfâiem, nu știu, ăștia care mai sunteți și cu burtică pe chipsuri, cam greu, ce pare rău. Mai bine stați acasă, să zic eu. Mă, sunt începătoare, iubi nu mă ascultă, tot zice că... Nu știi să faci nimic? Da. Și nu ne-am întâlnit cu ursul Hai că am văzut eu pe YouTube. până acum. Dar lasă-mă, leacă, să filmez, nu vorbesc cu tine acum, vorbesc cu oamenii care mă ascultă. Și zice că nu țin camera bine, dar uite așa. Uite, așa. Sunt urâtă pentru traseul ăsta, dar nu e nimic. Și iubi e la fel. E mort. E gras. Cam roșie, dar merge treaba. El zice că nu, dar merge treaba. Merge, nu? Cred că merge. Nu e așa frumos, dar o să fie și mai bine de atât. Ca să înțelegeți ce fi frumos avem aici în fața nostru. Deci ce mai bine, ia uitați. Parcă prinde contur, cam mult până jos. Dar e ok, se vede ce trebuie, na. Mai avem, cred că o jumătate de oră și ajunge până în vârf. Pulsul, caloriile, toate la locul lor. Cardio. Suntem pe ele, să știți că nu ne batem joc de treabă. Hai, ne vedem sus, direct. Ok, deci view-ul e top. Dacă n-am ajuns în vârf. Încă cu iubi pe traseu. Ne chinuiem, dar merge, greu, dar merge. De la burtică. Ok, guys. Am ajuns sus, tati. Ia uite ce frumos e aici. Stați să întorc și camera. Ia uite. Altă viață. Iubi fuge în față că e mai atletă. Ia mai în spate ca moș neguțe, na. Cum ar fi. Bă, eu zic că o meritat. Cele 1000 de calorii arde până aici. Ok, guys. În cazul în care veniți, să știți că bate foarte tare vântul și aveți nevoie de o căciulă și de ceva cu clugă, ceva, eventual și un cooler de ăla, na, știu că chiar dacă e vară și vreo 20 de grade, bate vântul tare. Dar tu că se face vară până editezi vlogul ăsta. Deci suntem aici prin safari, să vă arăt cam cum arată zona. Așa. Mai avem de urcat scările alea de pe acolo. Nu prea îmi dau seama că focalizează. Dar mai avem de urcat scările alea și ajungem în vârf. Avem vreo 1200 de calorii arse. Deci suntem în grafic. Ce trebuie? Trebuie să avem grijă și pe unii călcăm. Că sunt o grămadă de bolovani. Și iubios că nu mă poate căra în brațe până jos. Nu-i bună? Ha. Ne vedem de sus. Așa că viitorii mei copii. Ăsta e tactul, la 22 de ani. Vreau că tu la 22 de ani să fii mai șmecher decât mine. Ca să înțelegeți că nu stăm, dar view-ul e top. E pe măsură. E ce trebuie. Trebuia să ne luăm 2 cărți, stăm aici vreo 2 ore, citim. Avem limba de 1 metru. Da. Adică el are limba de 1 metru, eu nu mai pot. Iau o oră de jumătate. Da, v-am mai arătat video. View-ul. Oficial, suntem campioni. Am ajuns sus. Vă arăt așa. Hehehehe. Ok, deci am coborât de pe munte, am luat mașina și am venit la Croșu. Suntem tot cu iubi, în spate, pe ce pot să mă urâtă. Am avut eu urcat multat. Deci revenim cu catrele de la Croșu. Da, lumea se dă cu barca. Cam ăsta e lacul roșu care văd verde.
Acolo pare să fie ceva fain, dar la cât am urcat azi cu iubenii Elena alea, că? Mamă, dar ce fain să dă lume cu barca. Uite, poate într-o zi, când face următoarea plimbare, poate ieșim și noi cu barca. E cam mititel. Nu știu, să văd doar pe cameră cum am mers cu barca, sperăm că se vede. Hai, facem niște poze cu Iubi și după asta vă las cu un timelapse. Trecem pe cheile Bicasului, filmează fratele foarte frumos pentru voi. Hai, venim cu clipul.